volja, stati se smeši sudbina bolja, svi bližnji tvoji tebi dobra žele, narodi danji tebi se vesele. Ostani Srbine, nam nosi zastava. Usmera protesta potriva violenza in Belgrad. Miši Mide Belgadeni non rinuncia alla cerinza dell'or. Il governo se răspundă și mediile pentru ceea ce s-a întâmplat în luna mai, când 20 de copii au murit împușcați în două incidente la Belgrad.